Fiul meu m-a surprins foarte mult în vacanța de acum câteva luni. În acel moment, ea mi-a dezvăluit că tatăl ei, soțul meu, mă înșela. La început, mi-a fost greu să cred asta, din moment ce eram căsătoriți de 30 de ani. Cu toate acestea, fiul meu mi-a arătat fotografii cu mesajele pe care tatăl său le trimisese unei alte femei. Nu am pus la îndoială cum a obținut acele imagini, dar nu am putut ignora că se întâmplă ceva. Mai târziu în acea zi, l-am confruntat cu soțul meu și el a recunoscut că avea o aventură. A decis să se mute, așa că am cerut divorțul și am avut câteva săptămâni dificile, neștiind cum să merg mai departe. A fost o situație total neașteptată. Chiar dacă trebuia să aibă grijă de propria lui viață, fiul meu mă vizita aproape în fiecare zi, ceea ce era reconfortant. După aproximativ o lună, am început să mă simt mai bine. Fiul meu a sugerat să mergem împreună în vacanță. Am văzut reclame pentru oferte bune de ultimă oră și am fost bucuros să vă etichetez. A organizat totul și, deși inițial am crezut că vom merge cu familia lui, când m-a luat mi-am dat seama că doar el și eu vom merge. Nu m-a deranjat prea tare, deși mi s-a părut puțin ciudat. La sosire, am descoperit că rezervasem doar o cameră. Deși nu m-am putut plânge pentru că a plătit toată călătoria, mi s-a părut din nou ciudat, dar am decis să mă bucur. Următoarele zile au fost fantastice. Am planificat mai multe activități, inclusiv scufundări, cursuri de salsa și o plimbare cu elicopterul. În mijlocul acesteia a fost organizată o mică competiție printre invitați. Deoarece făcusem cursuri în zilele precedente, am decis că trebuie să participăm. Acum, fiul meu nu este cel mai bun dansator și nici eu, dar este grozav la distracția oamenilor. Cu mișcările sale exagerate, a reușit să cucerească publicul și am terminat pe locul 2. Am râs mai mult decât am dansat. A fost foarte distractiv. După competiție, am continuat să dansăm ore întregi. Probabil că mâncasem puțin prea mult și, în timp ce ne-am întors în camera noastră, mână în mână, ne-am schimbat și ne-am băgat în pat. În mod normal, ne-am aflat pe părțile respective ale patului, ne-am dorit noapte bună și am adormit. Totuși, în acea noapte, s-a mutat lângă mine, m-a îmbrățișat din spate și a început să zâmbească. Nu mă așteptam la ce avea să-mi spună. În timp ce mă îmbrățișa, ceva cu siguranță nu era normal. Intensitatea îmbrățișării sale și căldura prezenței sale păreau să ascundă un secret foarte greu. La început, l-am pus pe seama stresului situației noastre familiale, divorțul recent, trădarea soțului meu și modul în care fiul meu a trebuit să se maturizeze prea repede pentru a mă susține. Dar, pe măsură ce s-a apropiat, am simțit că mai era ceva ce voiam să-l împărtășesc, dar rentam să o fac. Știi, mamă, începu el cu o voce mai serioasă, mai melancolică, sunt lucruri despre tata pe care tu nu le știi, lucruri pe care le-a făcut pe care le-am ținut secret pentru a te proteja. Camera părea să se micșoreze în jurul meu și am simțit că inima îmi bate repede, temându-mă de ce avea să urmeze. Ce ai descoperit? Am întrebat eu liniștit. Își întoarse privirea, parcă ar fi căutat cuvintele potrivite. Trădarea nu a fost cel mai rău lucru pe care l-a făcut. Am descoperit ceva cu mult înainte de asta, ceva care a schimbat totul pentru mine și pe care l-am ținut secret. Mi-am fugit prin minte căutând răspunsuri. Mi-am amintit clar când aveam 4 ani și am dispărut într-un parc. A fost una dintre cele mai rele experiențe din viața mea. Bineînțeles că mă amintesc, își am răspuns, simțind cum sângele îmi curge de pe față. Nu am fost răpită niciodată de un străin, a spus el, cu vocea tremurândă. A fost tata. M-a lovit ca un pumn. Am vrut să cred că este imposibil, că era confuz, dar a continuat fără să-mi lase timp să asimilez revelația. M-a dus într-o casă în afara orașului. A spus el, i-a spus că este un joc și că nu am putut spune nimănui. M-a ținut acolo zile întregi și când m-a dus înapoi, m-a făcut să promit că voi uita totul. Am încercat să o fac, dar nu am reușit niciodată. Am simțit că pământul se prăbușește sub picioarele mele. De ce aș face așa ceva? Am întrebat eu, cu vocea tremurândă. Și-a lăsat capul în jos, luptându-se clar cu amintirile. Îi plăcea lucruri groaznice, mamă. Era un om periculos, mai mult decât ți-a imaginat vreodată. A profitat de oameni și mulți au dispărut din cauza lui.
Eram doar un copil, dar am văzut lucruri pe care un copil nu ar trebui să nu trebuiască niciodată. Vezi? Mintea mea se învârtea, nu-mi venea să cred, dar, în același timp, comportamentul ciudat al soțului meu de-a lungul anilor, nopțile lui constante în oraș și distanța lui, începea să aibă sens într-un mod oribil. Vrei să spui că tatăl tău a fost un criminal? Dădu din cap, cu ochii plini de durere. Nu numai atât, a fost un criminal în serie și mi-a înghețat tot corpul. Fraza aceea mi-a răsunat în minte ca un tunet. În acele zile am fost cu el, m-a dus pe locuri. L-am văzut rănind oameni. Nu m-a lăsat niciodată lângă el, dar știa ce se întâmplă. A spus că o face pentru dreptate, că curăță lumea de oameni răi era prea mic pentru a-l înțelege complet, dar asta m-a marcat într-un mod pe care nu l-am putut șterge niciodată. Am plecat, încercând să procesez informația. Cum aș fi putut să trăiesc atât de mulți ani lângă un monstru fără să-mi dau seama? De ce nu mi-ai spus niciodată înainte? De ce ai păstrat asta în secret? Mi-a spus că dacă spun ceva, va veni după tine. Că nu mă vei crede niciodată și că te voi pierde pentru totdeauna. Așa că am rămas tăcut toți acești ani, prefăcându-mă că totul este bine, că am uitat. Dar când am văzut mesajele și știam că te trădează, mi-am dat seama că era șansa mea să-l scot pentru totdeauna din viețile noastre. Inima mea era în bucăți. Fiul meu a purtat această povară singur de ani de zile, prins într-un ciclu de frică și tăcere. În timp ce mi-a spus adevărul, altceva m-a lovit. Ai spus că a luat locurile victimelor? Unde le-a dus eu, temându-mă de răspuns? Ezit o clipă, ochii se umplură de lacrimi. I-am dus la un depozit departe de oraș. Acolo am văzut totul. M-am simțit amețit, panica a început să se instaleze. Trebuie să spunem imediat poliției despre asta. Fiul meu s-a ridicat repede, ținându-mă de brațe, dar de data aceasta ceva în expresia lui era diferită. O determinare rece, o certitudine calculată. Mamă, nu ne va mai răni. Am dovezi pentru tot. Mintea mi s-a oprit o secundă, încercând să înțeleg ceea ce tocmai spusese. Dovada. Ce dovada, fiule? În nopțile alea când ieșea să facă ce-a făcut, l-am urmărit. L-am urmat pe tata până la depozitul unde ducea oameni. L-am așteptat ore întregi să-și înceapă activitățile și, când era acolo, am făcut fotografii. A capturat totul, victimele, depozitul în sine și, cel mai important, pe el. Mi-au făcut ochii mari. Era greu să-mi imaginez fiul meu, un tânăr, urmărindu-și tatăl criminal și intrând într-un loc atât de întunecat și periculos doar pentru a obține dovezi. Ai fotografii cu el acolo. Cu ce a făcut? Am întrebat uimit. Dădu din cap cu o expresie serioasă. Da, am făcut poze la toate. M-am ascuns suficient de departe încât să nu mă vadă, dar suficient de aproape pentru a surprinde fiecare detaliu. Am tot ce ne trebuie pentru a-l încadra. Ușurarea pe care am simțit-o știind că nu făcusem nimic drastic, precum uciderea lui, a fost rapid înlocuită cu o altă îngrijorare. Dar acum ce ai făcut cu acele teste? Atunci a dezvăluit la ce se gândise tot timpul. L-am confruntat. M-am dus la tata cu fotografiile, i-am arătat totul. I-am spus că dacă se mă apropie de mine sau de tine, sau încercă orice, voi preda toate dovezile la poliție. I-am amenințat că le demasc pe toate. Crimele lui, depozitul, victimele el știe că, dacă încearcă să se apropie, este sfârșitul lui. Am simțit un amestec de frică și ușurare crescând în mine. Și ce a spus? A crezut în tine. Nu a avut de ales, mamă. I-am arătat fotografiile. A încercat să mă intimideze, să inverseze situația ca întotdeauna, dar eu eram pregătit. I-am spus că dacă face vreo mișcare, voi elibera totul presei și poliția nu are cum să lase să scape. Inima îmi bătea cu putere în piept. Era greu să-mi imaginez fiul meu înfruntând acest bărbat rece și manipulator, care părea să dețină întotdeauna controlul. Ești sigur că va sta departe? Da, răspunse el cu o voce fermă. I-am spus că dacă s-ar gândi măcar să se răzbune, viața i-ar fi distrusă și a crezut asta pentru că știe că nu fac ca cealma. Totul avea sens acum,
atitudinea îndepărtată a fostului meu soț în timpul divorțului, decizia lui de a pleca fără luptă. Știam că fiul meu avea ceva despre el care putea pune capăt tuturor și asta explica de ce, chiar și după toate, plecase fără să încerce să se amestece. Am vrut doar să te protejez, mamă, spuse el, cu ochii plini de o durere pe care probabil că o purtase de mult timp. Știam că merge prea departe, că mai devreme sau mai târziu va veni după noi într-un mod și mai rău. Așa că am făcut tot ce am putut pentru a mă asigura că nu trebuie să mai trăim niciodată cu frica de el. M-am apropiat de fiul meu și l-am îmbrățișat, lacrimile căzând în sfârșit. Sentimentul de securitate de care nu am știut niciodată că am nevoie părea acum mai real ca niciodată. Făcuse tot ce era necesar pentru a ne proteja familia de bărbatul pe care nu l-am cunoscut niciodată cu adevărat. Ești atât de curajos, i-am șoptit, strângându-le strâns. Nu mi-aș putea imagina niciodată să trec prin așa ceva, dar acum suntem liberi. Oftă ușurat. Da, mamă, suntem liberi, cel puțin deocamdată. Fraza aceea a rezonat în mintea mea. Chiar dacă fostul meu soț era departe și dovezile pe care fiul meu le-a avut asupra lui i-au asigurat că nu va încerca nimic altceva, știam că amenințarea, oricât de îndepărtat ar fi, încă planează asupra noastră. Dar acum, cel puțin, aveam ceva ce nu am avut niciodată înainte, controlul asupra propriilor noastre vieți. Și mai presus de toate, am fost în sfârșit în siguranță. Știam că va fi un drum lung pentru a procesa tot ce s-a întâmplat, dar în acel moment, cu fiul meu alături, am simțit că putem trece peste orice. La urma urmei, împreună învinsesem cel mai periculos monstru pe care îl cunoșteam. Au trecut câțiva ani de când eu și fiul meu ne-am confruntat cu această revelație teribilă. Viața părea să fi găsit în sfârșit un ritm de normalitate. Cu toate acestea, liniștea pe care credeam că am obținut-o s-a dovedit a fi iluzorie. Primul semn că ceva nu este în regulă a venit într-o zi obișnuită, când am descoperit că fotografiile fostului meu soț, acele dovezi incriminatoare pe care le-a adunat fiul meu, au fost scurse. Sentimentul de trădare și neputință a fost imediat. Imaginile au început să circule online, iar lumea exterioară a început să devină agitată, de parcă monstrul din trecut s-ar întoarce să ne bântuie încă o dată. Fiul meu a dispărut fără urmă la scurt timp după scurgere. Nu era un cuvânt, o notă, nimic. Dispariția lui m-a lăsat devastat și îngrozit. Știa că este în pericol, că poate că tatăl său, chiar și închis, ar mai avea aliați sau o modalitate de a se răzbuna. Odată cu scurgerea fotografiilor, viața mea a devenit haos. Mass media, poliția și chiar străini au început să mă caute, inundându-mi viața cu întrebări și speculații. Protecția pe care fiul meu o garantase și care mă oferise siguranță în tot acest timp era acum în ruină. Am fost forțat să trăiesc în anonimat, schimbând orașe, schimbând identitățile. Frica de a fi descoperit și angoasa de a nu ști unde era fiul meu au devenit tovarășii mei constante. Fiecare zi a fost o bătălie. Stresul constant și vinovăția de a nu putea să-mi protejez fiul au început să-mi mănânce mintea. Cu fiecare nouă pistă falsă sau cu fiecare nou raport de observare care s-a dovedit a fi nimic, speranța mea s-a diminuat. Timpul părea să se prelungească într-o somnolență de disperare. Dar într-o zi, după luni de suferință și aproape resemnare, s-a întâmplat ceva neașteptat. Am primit un mesaj pe telefon de la un număr necunoscut. Mintea mea era atât de obosită încât am eitat înainte de a deschide mesajul, temându-mă mai mult de o speranță falsă. Când am deschis în sfârșit, ceea ce am citit m-a paralizat. Mesajul scria: "Te iubesc, mamă. Ești sigur că tata a fost arestat?" Parcă timpul s-a oprit pentru o clipă. Cuvintele mi-au răsunat în minte în timp ce lacrimi de ușurare și confuzie mi-au căzut pe față. Mesajul a fost scurt, dar suficient pentru a aduce un val de emoții. "Doamne," am murmurat, încercând să procesez vestea. Inima-mi năvălea, ușurarea și neîncrederea se luptau pentru atenția mea. Am luat legătura cu poliția și după o cercetare și verificare intensă, adevărul a ieșit la iveală. Fiul meu era în siguranță, ascuns într-un loc protejat. Reușise să-și asigure un adăpost unde era ferit de supraveghere și de pericolele cu care se confrunta. Mi-a trimis mesajul să mă liniștească și să mă informeze că închisoarea tatălui său este iminentă și că el se afla deja după gratii, știind că fiul meu este bine și că amenințarea era în sfârșit neutralizată, a adus un val de ușurare amestecat cu tristețe. Era mult de recuperat,
atât în ceea ce privește relația noastră, cât și viața noastră care fusese destabilizată. În lunile care au urmat, am început să-mi reconstruiesc încet și cu grijă viața. Sprijinul psihologic și noile identități au ajutat la tratarea traumei. Reîntâlnirea cu fiul meu și refacerea legăturii noastre a fost o călătorie dureroasă, dar și profund plină de satisfacții. Am zâmbit din nou cu certitudinea că, în ciuda tuturor, viața avea un mod de a se reface. Adevărul era că nu am putea șterge niciodată trecutul, dar am putea învăța din el și am putea merge mai departe. Eu și fiul meu, împreună, ne-am confruntat cu frica și durerea, iar acum, deși drumul spre recuperare era lung, știam că împreună putem găsi un nou mod de a trăi, o nouă speranță pentru viitor.